Legendele întunecate ale României. Există locuri unde nimeni nu vrea să rămână peste noapte. Și nu fără motiv. Ai auzit de pădurea Hoia Baciu? Cei care intră acolo noaptea văd umbre ciudate. Siluete fără chip. Unii nu s-au mai întors niciodată, sau blestemul mănăstirii Chiajna. Clopotele se aud singure în nopțile fără lună, deși clopotul a fost luat de mult. Dar cele mai periculoase sunt elele. Spirite seducătoare, dar nemiloase. Dacă le vezi dansând sub lună, ești blestemat. Iar cine le întrerupe dansul, nu mai e niciodată la fel. Legende sau realitate. Cei care au fost acolo spun că n-au fost singuri. Ai curaj să vizitezi unul dintre aceste locuri? Cunoști alte locuri bântuite din România?